Ai 10 minute. Exact atât îți trebuie pentru o practică blândă și profund eficientă pentru a deschide șoldurile. Adu tălpile împreună pentru poziția fluturilor. Lasă genunchii să cadă ușor în lateral, poți prinde gleznele sau tălpile și începe să balancezi ușor genunchii ca niște aripi moi. Cu fiecare expir, permite șoldurilor să se moaie puțin mai mult. Dacă simți că e momentul, începe să te apleci ușor în față. În șolduri nu ținem doar tensiune fizică, ci și emoțională. Și uneori, simplul act de a sta aici, de a respira, poate aduce o eliberare subtilă. Rămâi aici câteva respirații, simte deschiderea, simte spațiul pe care îl creezi. Acum vine un malasana, o poziție de ancorare. Depărtează picioarele puțin mai larg decât șoldurile, degetele orientate ușor în exterior. Coboară șoldurile spre sol, cât îți permite corpul, fără forțare. Dacă simți că e prea intens, așează-te pe un bloc sau o pernă. Adu palmele împreună în fața inimii și folosește coatele pentru a deschide ușor genunchii în lateral. Coloana rămâne lungă, pieptul deschis, privirea blândă. Malasana deschide șoldurile în mod natural, stimulează digestia, îmbunătățește circulația în zona pelvisului și ajută la eliberarea tensiunii din partea inferioară a spatelui. Inspira adânc și ridică piciorul sus. La expira, adu genunchiul spre piept. Apoi pășește piciorul înainte între palme. Genunchiul din spate coboară ușor pe sol. Coboară șoldurile și ridică pieptul. Mântri într-o fandare joasă. Umerii departe de urechi, privirea înainte sau ușor în sus. Respira aici. În postura asta, șoldurile se deschid, eliberând tensiunea ascunsă, în timp ce picioarele se înrădăcinează, iar respirația devine liniște. Poți rămâne aici, sau dacă simți, ridică brațele spre cer. Fiecare expir înmoaie, cedează. Când ești gata, schimbă partea, cu aceeași atenție, același respect pentru corpul tău. Din câinele cu fața în jos, vină încet în postura copilului, balasana. Adu genunchii pe saltea, genunchii deschiși. Șoldurile spre călcâie, fruntea se așează ușor pe sol. Brațele întinse în față, închide ochii, respira adânc. Simte ecoul practicii în corpul tău. Căldura, deschiderea, liniștea. O deschidere blândă în șolduri ca o îmbrățișare oferită din interior. Rămâi aici atât cât îți cere corpul, el știe mai bine. Și respiră. Adu palmele împreună la inimă, înclină ușor capul și oferă-ți un moment de recunoștință pentru tot ce ai creat astăzi. Namaste!